La mulți ani! Este a doua zi din an și încerc să mă organizez, să mă orientez pentru a face lucrurile mai eficient, pentru a putea petrece mai mult timp cu copiii și m-am gândit să încerc, în loc să mă culc foarte târziu și să fac treburile pe care le mai am de făcut după ce se culcă copiii, să încerc să adorm mai devreme, ideal maxim la 10, pentru a mă putea trezi de vreme înainte să se trezească copiii și pentru a reuși să fac cât mai multe de dimineață. Astăzi m-am trezit în jur de 5:30 și deja de 2 ore am făcut aproape cam tot ce era de făcut. Deci voi încerca să mențin acest program și pe parcursul celorlalte zile și sper să fie bine. Oricum am o dispoziție mai bună decât atunci când mă culc târziu, iar dimineața mi este destul de greu atunci când copiii se trezesc să trag de mine și să fac ceea ce e de făcut dacă eu mă culc după 2-3 pentru a-mi termina treburile. Deci vom încerca cu acest program și cu acest mod de organizare, iar de luni ne apucăm și de dietă. Glumesc și nu prea, în sensul în care, bineînțeles că toată lumea de sărbători mănâncă și lucruri pe care poate le mănânc o dată în an sau de 2 ori, inclusiv de Paști. Iar odată cu începerea noului an, începem așa un regim mai sănătos și trebuie încercat asta atât noi adulții, cât, bineînțeles, și copiii care poate au mâncat dulciuri pe care nu le mănâncă în mod normal. Este foarte greu să păstrezi un echilibru în așa fel încât nu le poți interzice copiilor să nu se atingă de dulciuri. Da, știu, nu de interzis, trebuie să le explici, dar chiar dacă le explici, sunt copii, în momentul în care îi văd, poate pe alți copii, că mănâncă dulciuri. Acum a fost, să zicem, cu izolarea, nu s-au mai văzut chiar așa cu alți copii, dar ne gândim la o situație în care dacă le interzici, dacă le explici, ei parcă înțeleg, dar au o anumită frustrare că poate au primit un Moș Crăciun de ciocolată și nu l-au mâncat. Apoi, pe termen lung nu este bine și trebuie cumva găsit un echilibru, să le și permiți, dar nici să nu exagereze și cumva să fie o muncă de echipă în care tu le explici, ei înțeleg și, bineînțeles, tu ești exemplu, pentru că dacă tu mănânci 3 felii de cozonac și lor le ceri să nu mănânce sau să împartă o felie în jumătate, va fi mai greu pentru ei să pună în aplicare. Așa că, bineînțeles că dacă noi începem un mod de viață, reîncepem, nu începem de acum, sănătos, revenim la obiceiurile în care nu mâncăm atâta zahăr, ideal spre deloc, în care nu mâncăm prăjeli și alte lucruri procesate, copiii vor vedea și bineînțeles că vor dori să facă la fel ca mama, la fel ca părinții. Succes! Să fie un an bun, cu zâmbete, cu încredere, cu culoare și numai culori calde. Iar greutățile care inevitabil vor apărea pe parcursul oricărui an din viața noastră, să le trecem mai încrezători, mai puternici, cu bine și să învățăm ceva din orice greutate. Vă îmbrățișez!